on-air transmissions from the Bush-Clinton presidential election campaign in the 1990s, we can see that Bill Clinton was nothing more than a puppet to the puppet masters which placed him in the White House. Bill Clinton's demeanor seems to be similar to a person who is under a hypnotic. Scrisă, nici măcar un telefon prin care să ne sesizeze, să facem o cercetare. Deci, practic, noi ne-am autosesizat pe afirmațiile sau acuzațiile care au fost făcute în spațiul public în ultima perioadă. La acest punct de pe ordinea de zi, fiecare coleg din comisie, deputat sau senator, indiferent de partidul de care face parte, practic suntem reprezentanții tuturor partidelor, au adresat personal domnului director interimar Florian Coldea toate acele întrebări necesare lămuririi afirmațiilor și acuzațiilor făcute în spațiul public. O să mai urmeze o parte în care directorul general pentru securitate din SRI, este vorba de acel domn general îmbrăcat în uniformă pe care l-ați văzut recent la comisiei, ne va prezenta comisiei raportul la zi privind verificarea internă din SRI. La propunerea domnului general Coldea și de comun acord, am convenit că această parte a prezentării să se desfășoare fără prezența în sală a domnului general Coldea. Repet, ședința de audieri nu s-a terminat. La final o să facem declarații de presă. Acum îl rog pe domnul general Florian Coldea, directorul interimar al Serviciului Român de Informații, să facă o declarație. Vă mulțumesc, domnule președinte.